Mă bucur acum să-i spun bine ai venit, Alinei. Cum să-ți spun, artist plastic sau tattoo artist? Cum să te prezint? Și, zic eu, că e cel mai bine, nu? De acord. Așa. Asta pentru că ai terminat Facultatea de Arte Plastice, secția de design, ești de fapt designer vestimentar, dar cumva viața te-a dus într-o altă direcție, nu într-o direcție total diferită. Deci ai profesat și în domeniul pentru care te-ai pregătit, dar acum, de ceva vreme, te ocupi de tatuaje, ești tattoo artist. Ce înseamnă asta? E greu să vorbim puțin așa, să facem oamenii să înțeleagă că, de fapt, tatuajele astea pe care le faci tu nu sunt doar niște tatuaje, nu ești doar un artist dintre mulți oameni care fac tatuaje, ci ești cu adevărat un artist tatuator. Și pentru a înțelege oamenii, vreau să începem cu începutul, să vorbim puțin despre ce înseamnă, care este semnificația tatuajelor. Tatuajele au vechime mai mare decât se poate crede, în general. Încă din vremea egiptenilor au fost găsite tot felul de mumii care erau tatuate. Au însemnat pe rând definirea unui statut social, marcarea sclavilor. Erau la un moment dat simboluri regești în Anglia și în Rusia. Au decăzut la un moment dat și s-au făcut semnele delicvenților, ale altei clase sociale. Arta japoneză a dezvoltat foarte tare tatuajul și acolo s-au întâmplat în funcție de clasele sociale, în funcție de nivelul pe care îl atingea un om pe parcursul vieții. În prezent, mie mi se pare că și-au pierdut din semnificații, dar n-aș îndrăzni să spun că toți oamenii care se tatuează le folosesc doar ca și aspect decorativ. Mulți dintre oamenii care vin la tatuat au o temă clară, au o explicație, au o justificare, au o legendă a semnului pe care și-l pun. Tu când te-ai îndrăgostit de tatuaje? Când te-ai hotărât să treci de la pictură, de la desen, de la designul vestimentar la această artă a tatuajului? Și asta m-am hotărât. Desigur, în momentul în care a ajuns acest gen de informație la noi, prin intermediul televiziunii. Mi-a plăcut, mi s-a părut că aș putea să fac, cu toții simțim așa, la un moment dat, în legătură cu ceva, ce vedem. Avem o strălucire, o licărire și mi se pare că și eu aș putea să fac asta. M-am documentat, am aflat unde se poate face un atestat de tatuator ca să o luăm în ordinea firească, să nu o iau greșit, să nu încep greșit și după aia să ajung în locuri pe care nu le... Telespectatorii noștri pot să vadă acum câteva dintre schițele tale înainte de a deveni tatuaje, deci sunt niște idei, niște desene, înțeleg, Da. care urmează sau pot deveni oricând tatuaje. Cât de greu este să transpui pe piele o idee? Pentru că tu pleci, nu, când faci un desen, ai o idee, te gândești la ceva. Cât de greu e să transpui pe piele acea idee? Nici nu știu cum să zic. E frumos să poți să transpui pe piele o idee. Nu e greu deloc atâta vreme cât cunoști tehnica. Atâta vreme cât cineva cunoaște tehnica, e de fapt simplu să transpui pe piele o imagine. E greu să creezi o imagine, de aceea e important ca un tatuator să fie și un desenator bun, dar nu este esențial, adică se poate cineva să fie tatuator bun, tehnic vorbind, și să transpună o imagine pe piele perfect, fără să o fi creat el. E o calitate să poți să fii creativ și e o calitate să poți să asculți un om povestindu-ți și să poți să transpui în imagine ceea ce el ar dori să exprime. Aici voiam eu să fac diferența la început, că între tatuator și artist al tatuajelor este totuși o diferență. Adică poți să fii un simplu executant, să faci un desen făcut inițial de altcineva, pe când să creezi un model pe care apoi să-l tatuezi este cu totul altceva. Deci aici intervine partea artistică, acelui act de creație până la urmă. E adevărat. Ai avut emoții când ai făcut primul tatuaj, pentru că de la a desena până la a înțepa pielea cuiva, totuși e... Foarte mari emoții. Puteam să stăpânesc foarte bine aparatul de tatuat pe piele sintetică și a fost o traumă să... Uite, acum vedem și câteva dintre tatuajele tale gata realizate. Da, a fost o traumă pentru mine să tatuez pe piele umană. A fost o traumă să văd că se inflamează linia pe care am tras-o, că mă gândeam că omul suferă și nu-mi spune, pentru că era de fapt un domn invitat știind că eu sunt un cursant și că... Așa încât eram îngrijorată că nu se manifestă așa cum ar trebui și mi-a fost greu, mi-a fost greu. Singura variantă să trec de
etapa asta a fost să mă tatueze băieții pe mine ca să pot să realizez că nu e așa de mare suferința și că e cazul să... Bănuiesc că asta este una dintre întrebările care ți se pune frecvent. Mă doare? Voi avea de suferit în timpul Absolut. tatuării? Și din cauza preconcepțiilor, oamenii știu deja că îi doare. Întrebarea e pusă retoric. Așa. Dar nu e o suferință pe care să... Nici de cum. Cei mai mulți oameni au auzit povești despre tatuaj pentru că au ascultat povestind oameni care se tatuau cu aparate improvizate, care desigur că produc durere mai mare. Aparatele profesioniste nici de cum nu... Păi bine, de la tatuarea cu scoici, am înțeles, în Japonia, până la tot felul de obiecte, de la pene și nici nu mai știu cu ce se tatuau înainte, până Sigur, la aparatele profesioniste progres, de astăzi, sigur. Este cu siguranță un progres. Care se poate vedea și în modelele respective și în felul cum erau tatuat, cum se executau tatuajele și calitativ. Nu știu, ești designer vestimentar. Este tatuajul un soi de îmbrăcăminte skin deep, ca să spun așa? Fără discuție. Fără discuție. De fiecare dată când vine un client la tatuaj și dorește un tatuaj vizibil, îl informez că tatuajul va fi ca o bijuterie pe care nu o poți da jos niciodată și pe care te va condiționa la haine, te va condiționa, fără discuție. Deci, pentru că tot ai pomenit despre acest aspect, în momentul în care vine cineva la tine și vrea să-l tatuezi, cum se întâmplă lucrurile? Vin oameni care știu exact ce vor un anumit model, indiferent că e ceva tribal, că e, mă rog, un desen și așa mai departe, sau vin oameni care nu știu ce vor doar să-și facă un tatuaj și atunci intervii tu în calitate de consilier și le spui, cred că ți s-ar potrivi asta sau asta, în funcție de ce vezi în fața ta. Deci, practic, după părerea mea, tu ești un soi de... Trebuie să citești omul, să știi ce îi se potrivește. Da, păi sunt 3 categorii de oameni. Sunt oameni care vin ca să-și acopere tatuaje. Cei mai mulți dintre clienții noștri sunt clienți care vor să facă un cover-up, o acoperire de tatuaj vechi, care nu arată frumos și vor să și-l înfrumusețeze, să și-l îmbunătățească sau să-l schimbe efectiv. Da. Deci sunt dese aceste cazuri. Foarte dese. Sunt oameni care au clar în minte ce doresc să-și tatueze, unii dintre ei au chiar imaginea printată, alții vin cu ea pe telefon, pe un memory stick, și alții care vor doar să-și facă un tatuaj. Fără să știe exact. Fără să știe ce doresc. Se gândesc să-și facă ceva legat de zodie, un nume și așa mai departe. Ne cer părerea în legătură cu aspectul artistic și dacă nu ne-o cer, noi le oferim, pentru că ideal este să-și facă un tatuaj frumos, indiferent că e un tatuaj comun sau că e ceva special. Și omul mulțumit și voi de ce ați făcut. Exact. Deci venim cu sfaturi artistice, dar ținem cont de părerea clientului, fiindcă până la urmă merge acasă, se privește în oglindă și dacă nu am ținut cont de ce ne-a rugat, o să constate că n-a primit ce a vrut. Te mai întreb ceva, Alina. Cred că de-a lungul activității tale de artist tatuator, de tattoo artist, ai pus deseori întrebarea asta, cred. De ce se tatuează lumea? E un statement, e o luare de atitudine, vrei să spui ceva cu tatuajul acela. Care e motivația? Motivația fiecăruia e în inima lui. Unii o mărturisesc, alții nu. Am văzut cazuri în care oamenii se tatuează să se revolte. Așa. Am văzut cazuri în care se tatuează ca să facă o surpriză, fără să se gândească cum va fi primită surpriza. Ce să zic? Tu de ce te-ai tatuat? Eu m-am tatuat fiindcă vreau să ies în evidență. Vreau să mă remarc. Nu știu cum sună. Pur și simplu. Cum ți-ai ales modelul tatuajului? Eu sunt îndrăgostită foarte tare de păsări și de pene și de ideea de aripi. Sunt îndrăgostită în special de păuni. Mi se pare că este cea mai extraordinară pasăre creată de Dumnezeu. Mi se pare că la toate celelalte sau la celelalte Dumnezeu și-a dat silința, s-a bucurat să le coloreze. Mi se pare că la păun și-a luat timp și a colorat fiecare pană de pe el și mi se pare o capodoperă. Sunt fermecată, sunt fascinată, pur și simplu. Am vrut să am unul cât mai mare. Deci așa ai ales. Așa am ales. Am văzut, telespectatorii noștri au văzut deja că nu ai renunțat nici la prima dragoste, să spun așa, la pictură, la desen. Ai cumva câteva teme predilecte apropo de păun? Am văzut că și în tatuajele tale și în desenele tale apar
aripile foarte mult, apar multe metamorfoze, fie de la un animal la un chip uman sau apar măștile venețiene sau măștile pur și simplu, mai avem acolo un ego și un alter ego, cele două chipuri ale aceluiași eu, așa am văzut eu în desenele tale. De ce ești îndrăgostită? O să te întreb așa, pentru că asta cred că e o întrebare bună. De ce ești îndrăgostită de aripi și de îngeri? Am văzut zâne. Păi e îngeri, simplu, eu îl iubesc foarte tare pe Dumnezeu. Nu știu nici asta cum o să sune pentru oameni, gândindu-se că eu fac tatuaj. Îl iubesc pur și simplu, mi se pare extraordinar că știi că e un loc unde o să te duci și că totul e volatil și că totul e liric și că totul e frumos și de ce nu? Adică de ce să nu cred asta și de ce să nu iubesc lucrurile astea? Mi se pare excepțional. Trebuie omul căruia, de exemplu, îi tatuezi, să zicem, niște aripi, să facă corp comun cu tatuajul lui? Adică vine cineva și îți cere, un băiat mai dur așa, și își cere niște aripi, îi spui, nu cred că ți se potrivesc, se atacă oamenii, sunt jigniți sau acceptă sfaturile? Niciodată nu spun așa ceva unui client care vine pe ușă cu o idee clară. Nu o să spun așa ceva. Sunt sigură că oamenii se gândesc atunci când își fac un tatuaj. Sunt sigură că sunt și oameni care trec pe stradă și din impuls vor să-și facă un tatuaj. De cele mai multe ori, pe cei care îi simt că vin din impuls, îi sfătuiesc să se mai gândească. Dar cei care vin cu o idee clară, niciodată nu îi dezechilibrez, niciodată nu le dau cu șutul în ușă să le spun asta nu ți s-ar potrivi. Sunt convinsă că are un motiv pentru care face lucrul ăsta. Îi cer detalii ca să pot să-l ajut cu partea artistică a desenului. Oricum, e foarte rar pentru un artist tatuator, e o binecuvântare, e un noroc, e o chestie extraordinară să vină cineva și să-ți permită să-i faci o creație proprie. Cei mai mulți oameni aleg chestii pe care noi le avem, eu știu, modele sau își găsesc pe internet. Foarte rar vine cineva care cere ceva special pentru el, să fie unic, să fie doar al lui și ne cere apoi exclusivitate. Mi se pare foarte interesant lucrul acesta. Vine cineva la tine, intră pe ușa salonului, da, și spune, bună, uite-te la mine, aș vrea să-mi creezi un model. S-a întâmplat să faci lucrul acesta? S-a întâmplat deseori? Mi s-a întâmplat o singură dată să fac lucrul ăsta și sunt bucuroasă, sunt mândră de tatuajul ăla. Mi se pare că se potrivește ca o mănușă pe omul ăla. Ca și cum ai crea o rochie pentru cineva. Absolut. E cam același lucru, nu? Tot în acest domeniu artistic rămânem. Vezi omul, trebuie să-l citești și să-i faci un desen, un tatuaj care să-i se potrivească. E greu? Discuți cu omul în momentul în care îl vezi? Nu e greu. Sunt oameni care vin să uită pe albumele noastre și vor altceva. Li se pare că n-au găsit ce le place. Atunci le întind albumul cu desenele mele de artist. Și sunt fericită când își alege de acolo ceva. Sunt bucuroasă. Mi se pare că o să fie tatuajul meu. Care e, în opinia ta, cel mai frumos și, hai să spunem, și cel mai dificil tatuaj pe care l-ai făcut? Ce ai desenat? Sau care ți-a plăcut ție cel mai mult? Care mi-a plăcut mie cel mai mult? E greu de spus, așa-i? Am un tatuaj pe care l-am făcut zilele trecute, după un desen de-al meu, evident că, da, așa îmi place, da. Este un tatuaj cu un chip care se deschide cu un fermoar și dinăuntru apare o mască. E cumva invers decât cum te-ai aștepta. Toată lumea crede că noi purtăm o mască și de desubt suntem noi cu adevărat. În desenul meu e invers. Tatuajul ăsta îl iubesc cel mai mult, deocamdată. Despre ce vorbesc tatuajele tale? Tatuajele desenate de mine? Exact. Pentru că restul nu se pot numi tatuajele mele, eu sunt doar... Tatuajele desenate de tine, da. Vorbesc despre mine, vorbesc despre frustrările mele, despre bucuriile mele, despre nevoile mele, despre ce mă face pe mine fericită. Chiar așa, ce te face fericită? Familia mea și Dumnezeu și faptul că în fiecare zi cunosc oameni noi care se uită fericiți în oglindă și zic îmi place foarte mult. Da, asta mă fac fericită. Ai doi copii, soțul tău te înțelege perfect, este și el artist plastic, faceți corp comun, sunteți o familie extrem de unită și care arată foarte bine împreună. Se întâmplă să vă judece oamenii pentru ceva? Emanați așa o energie pozitivă, cu toate că dacă e să judeci, știu că nu-ți place să fii judecată după prima apariție. Și mi se pare normal să fie așa. Nu-mi place, dar sunt convinsă că se întâmplă. Și eu fac același lucru cu oamenii. Instinctiv, involuntar. Știu că nu-i frumos, știu clar că nu-i frumos, dar știu că se întâmplă. Nu am pățit niciodată să-mi zică oamenii ceva urât.
Nu cred că mi-ar place dacă aș păți. Dar sunt convinsă că oamenii mă judecă. Dar până la urmă asta vreau, adică mi-asum lucrul ăsta. De aia arăt așa. Ok, e un statement până la urmă. Absolut. Ești altfel decât ieși din linia celor care arată într-un anumit fel și te faci remarcată, așa cum ai spus. Ce spun copiii tăi? Ar fi tentați să-și facă Copiii un mei sunt tatuaj? desenați în fiecare zi din săptămână cu carioca. Da, păi cred că o să-și facă și ei, dacă nu o să-i doară. Care sunt la momentul acesta al vârstei desenele pe care ți le cer? Tribal și dragon și fetița mea vrea fluturaș, desigur. Am văzut că ai modele, apropo de aripi, modele cu zânici foarte frumoase, care bănuiesc că se potrivesc așa la adolescente și așa mai departe. Dar uite, mă mai macină un soi de întrebare. Ai făcut vreodată un tatuaj și omul să fi fost nemulțumit și să zică vreau să mi-l scoți sau vreau să mi-l redesenezi? Da, am făcut, da. De ce nu? Am făcut un tatuaj într-o zonă prea vizibilă și a vrut să și-l acopere, să și-l bată cu culoarea pielii, să nu mai fie așa de evident sau să îl mute într-o altă parte, să îl acoperim cu altceva. Și a tatuat cineva un șarpe și după aia n-a mai vrut șarpe. Oamenii se schimbă, părerile. E dificil de făcut lucrul acesta, deci să zicem ai un desen, ai un tatuaj mai vechi, pe care poate nu-ți mai place sau nu te mai reprezintă în momentul respectiv, se poate retatua, e dureros, că tot am ajuns la subiectul acesta. Nu este cu nimic mai dureros, se poate retatua, de cele mai multe ori tatuajele sunt cicatriciale, cele care au fost făcute cu aparate improvizate, dar se poate retatua peste, se poate Da, se poate rebate un alt model, se poate încerca acoperirea unui tatuaj și cu culoarea pielii, numai că trebuie să fie foarte decolorat. Mai există și varianta de laser, însă aia lasă urme. Există, în schimb, pigmenți semipermanenți. Adică oamenii se pot tatua pentru o perioadă mai scurtă, între 2 și 5 ani, și apoi le dispare. E un pigment care se resoarbe în corp. Există și pigmenți invizibili, care se pot vedea doar la lampă UV, doar în cluburi sau... Vai, de mine asta nici n-am știut. E foarte interesant și spectaculos. Deci arăți ca și când n-ai avea niciun tatuaj și când intri într-o zonă unde este o lumină UV, poți să fii tatuat pe tot corpul. Păi ce pot să spun, Alina? Am aflat o sumedenie de lucruri interesante despre tatuaj. Știu că nici nu mai e chiar așa de scump să te tatuezi și ăsta este un lucru care contează, cred, până la urmă. Știu că dacă ai făcut recent un desen, un tatuaj în București și acum o să ai o sumedenie de clienți care vin la Timișoara să se tatueze, îți mulțumesc mult. Sper să mai văd operele tale trecând pe stradă prin Timișoara și să le recunosc, să spun ăsta e un tatuaj făcut de Alina Baico. Mi-ar place. Îți mulțumesc mult!